Această emisiune vă este prezentată de Domeniile Sâmburești. Bun găsit, dragi prieteni, bun găsit tuturor la o nouă ediție a Întâlnirilor de Top. Invitatul nostru de astăzi este istoricul american Larry Watts. Bună seara, bun găsit, domnule Watts. Bună seara. Cunoașteți România încă de la începutul anilor 80, atunci când ați avut diverse stagii de cercetare în România. După 1990 ați fost consultant pe probleme de securitate și de politică externă pe lângă diferite instituții militare și civile din România. Și ați publicat 3 cărți de mare succes privind țara noastră, istoria recentă a țării noastre. Ferește-mă, Doamne, de prieteni, cei dintâi vor fi cei din urmă, dedicate rolului pe care România l-a avut în cadrul războiului rece și Aliați incompatibili, România, Finlanda, Ungaria și al Treilea Reich, nu? Cea mai recentă lucrare a dumneavoastră, o carte despre rolul pe care România l-a avut în cel de-al doilea război mondial și despre relațiile cu vecinii și adversarii noștri. Cum se vede astăzi România din punct de vedere geopolitic și din punct de vedere al importanței de la Washington? Prin ochii americanului, istoricului american. E dificil să vorbesc în numele Washington. Și la același timp, ca orice capital mare, trebuie să știți că există Washington și Washington și Washington. Dacă este Departament de Stat, Departament de Apărare, etc., etc. Din cauza aceasta, eu nu vreau să spun cum este România privit din Washington, dar la același timp eu pot să vorbesc puțin ca un american despre prevedere, despre percepție americană. Și aici e ceva foarte interesant din cauza primul 2 cărți despre care ai vorbit acum, Ferește-mă, Doamne, de prieteni și cei din tâi vor fi cei din urmă, sunt despre războiul rece și arată o perioadă în care România a devenit cel mai bun, cel mai mare încredere din Statele Unite pentru cam 20-25 de ani în timpul războiului rece, care a fost pierdut în mijlocul anii 80. Cartea aceasta, chiar dacă este ultimul carte cronologic scris, a fost primul, din cauza este teză de doctorat. Și este, de fapt, despre aceeași topic în general, comportamentul României înăuntru alianță, dar la același timp este și, de fapt, a fost abordat din cauza studiile mele și preocuparea mea despre războiul rece. Din cauza am fost preocupat profesional pe linii de analiză Uniunea Sovietică și România în perioada războiului rece și a fost parcă imposibil să aborda niște problemele militare și de relații civil-militar, partid militar, din cauza lipsă de acces la acest fel de... E normal și, de exemplu, relații și între partid și securitate. Dar a fost posibil să aborda asta într-o zonă mai veche, așa, aceeași instituție, dar într-o altă ipostază. Și aici a fost geneza cartea aceasta, cum România a comportat, cu 2 mari deosebiri. Unul este că n-a fost în alianță cu Uniunea Sovietică, a fost cu Germania, al Treilea Reich, și a doua a fost în alianță în timpul de război, care este foarte diferită decât asta din timpul de pace. În războiul rece, și care a mers până la 91 chiar până la destrămarea Uniunii Sovietice. Da, exact. Și în niște zonă merge în continuare astăzi. Mai avem astăzi război rece? Mi se pare că destul de clar cu acțiunile și comportamentul Rusia în Ucraina și acest tratare de Transnistria și Moldova și acest lipsă de relații normală totală între România și Moldova. De ce? Din cauza obstrucția Rusia, care este acceptată până la un punct și de Europa. Dar astăzi, între Uniunea Europeană și Rusia, sau între Statele Unite și Rusia, vedem semnele reizbucnirii unui război rece?
așa cum a fost el în anii 70 și 80. Bun, lipsește ideologia, Da, e altă lume. Da, e foarte dificil din cauza situației sau procesele sunt foarte asemenea din niște puncte de vedere, dar total diferit din altul. Și este o problemă mult mai veche geopolitică între puterile mari, Rusia, Statele Unite, Europa, nu putem vorbi despre Europa acum, dar în trecut e Franța și Germania, de exemplu. Și vezi că este cam aceeași fel de chestiunile de competiție și concurență care a fost a mers prin un proces de translatare într-o altfel de competiție și concurență din partea occidentală, așa Europa și Statele Unite, dar cam a reținut aceeași abordări în mentalitate și ved că chiar dacă un sistem poate să prăbuși, mentalității merge mult mai departe. Și din cauza aceasta poate să vorbim despre semnele de război rece, dar nu este război rece ca asta. Și vezi că războiul rece aceasta care a existat înainte a avut o linie destul de periculos dacă a mers până la capăt. Din cauza tot timpul a fost o tensiune între relații est-vest, care a mers mai departe cu lipsă de comunicare între est-vest, care poate să ajungă nu numai la conflict militar, dar un conflict militar nuclear. Da, fiindcă atunci când nu comunici și când două puteri nu comunică, poți ajunge în orice situație. Da? Exact. Chiar dacă a fost în interesul amândouă părți să evite aceasta, poate să ajungă acolo din cauza lipsă de comunicare. Și asta mi se pare s-a schimbat în primul rând după criza de rachetele din Cuba, în care a fost o linie, acest telefonul roșu a fost creat. Da, și, ca să poată exista o comunicare, să nu se ajungă la un conflict apocaliptic. Chiar dacă nu a fost folosit prea des până la Gorbachev, dar după Gorbachev a venit, a fost folosit. Și vezi că chiar dacă există deosebiri și niște ciocniri și tensiune destul de real, vezi astăzi, când ajunge la ceva care este un interes comun, este o discuție care este destul de viu între Washington și Moscova și între Moscova și Bruxelles, etc., etc. Și din acest punct de vedere nu este războiul rece, dar există așa niște reflexii. Cum vedeți poziția României astăzi în aceste reflexe de război rece și locul României? Există niște lucruri care sunt asemenea cu chestiunile și ciocnirile sau deosebirile în trecut și între est-vest, așa, partea americană și partea rusă din punct de vedere american și între România și Uniunea Sovietică în trecut și România și Rusia astăzi sau Rusia și Ucraina este de fapt mai pe punct. Dar la acest timp este foarte diferită din cauza acestei comunicare care a fost creat după 89. De fapt, după 85, din cauza acest proces creează o linie de comunicare care a fost probabil lipsa de linie de comunicare de comunicații a fost direct, a fost unul dintre cel mai periculos aspect din războiul rece. Din cauza a fost foarte posibil să acționezi numai despre intențiile care tu ai atribuit la partea cealaltă, fără să controlează ce a fost. A existat o comunicare între România și Statele Unite în perioada războiului rece? Și cum ați vedea comunicarea și legătura dintre România lui Ceaușescu și România de dinainte de Ceaușescu și Statele Unite? De fapt, asta este o întrebare foarte profundă și foarte importantă. Vezi că a existat o linie de comunicație foarte direct pentru un timp între Statele Unite și România, dar a fost foarte limitat. N-a fost multiplicat, n-a fost o posibilitate. Dacă a stricat linia de comunicație aceasta sau dacă a fost distorsionat, n-a fost altă posibilitate să controlează ce a fost real. Putea să fie aprofundată această comunicare în contextul în care România era o colonie a URSS-ului? De fapt, a fost nevoie, din cauza acest status de colonie a luat sfârșit la sfârșitul anii 50, cu plecarea trupelor sovietice. În 1958. Din cauza atunci a fost acest comportament care a mers pe linie independent, pe toate linie, nu numai economic și politic, dar și pe plan militar și de securitate. Și a fost niște colaborări cu Occident și cu Statele Unite, în special, de exemplu, împotriva contraterorism, care a fost extraordinar de aprofundat, din cauza nu a existat același lucru cu orice țară care a fost într-un blocul sovietic, numai România. Și niște cooperare pe linie militară care a mers până la un punct destul de lung, așa de la sfârșitul anii 60 până la cel puțin începutul anii 80. Și lucrurile care au fost extraordinar, din cauza nu poate să existe în două alianțe, dar a fost această anomalie generală. Că România a fost într-o alianță în care cea mai mare amenințare pentru România, pe plan militar, a fost din aliați.
Și cel mai bun prieten din toate acestea a fost inamic declarat, așa, NATO și Bun, Statele aceasta este și viziunea care a stat la baza uneia dintre cărțile dumneavoastră, că cel mai mare prieten al României a fost și inamicul declarat. Putem citi istoria României din ultimul secol în această grilă? Până la un punct, de fapt, de această alianță cu aliați lipsite compatibilitate în interesele pe termen lung sau chiar pe termen scurt, de când în când. Dar aici vezi că acest carte, aliați incompatibilitate, nu este cam în aceeași fel. De cauza atunci, incompatibilitatea a fost motivat din faptul că toți ceilalți membri nesovietici au acceptat o subordinare. Și România n-a acceptat asta. Mai departe a mers pe o linie de independent real. N-a mers, cum se spune, n-a trădat pe sovietici și a mers pe americani. Nu aveai cum să trădezi ceva ce fusese, era ocupație. După 58, când n-a fost ocupație. După gândirea lor a fost trădare. De fapt, în documentele sovietice și din Pactul de la Varsovia, e vorbesc în anii 60 și 70 despre trădare pe toate linii. Pe plan internațional și pe linii de securitate. Așa, a trădat în invazii în Cehoslovacia în 68, a trădat în relații cu Germania în 67, în relații cu Israel în 67, cu toate felurile de lucruri a fost și cu Și Ungaria în 56 a trădat, și Cehoslovacia. Nu, atunci România a fost un aliat fidel. Ungaria a trădat. Păi da, de Ungaria spuneam. Și Ungaria a trădat okay, în 56 exact. și Cehoslovacia a trădat 12 ani mai târziu. Ei a folosit asta puțin cu Cehoslovacia, dar numai puțin, din cauza n-a fost nicio voce din conducere politic care a trădat. Ei a lăsat acest presă liberă, care a fost o mare problemă. A fost o trădare ideologică din această bază și la același timp a fost discuții la nivel de armată, la nivel destul de înalt, despre o reabordare politică de securitate, exact pe linia România și Iugoslavia, asta de apărare națională, care ar fi o trădare după sovietici. Faptul că România a trădat, între ghilimele, din punct de vedere geopolitic, din punct de vedere militar, al alianțelor, din punct de vedere economic, și nu datorită faptului că a trădat din punct de vedere al abaterii de la linia comunismului și că a continuat să fie un bastion al comunismului dur. A fost ăsta un motiv pentru care Uniunea Sovietică nu a acționat mai dur aici? A fost o parte din asta. Tot timpul a fost un fel de calcul făcut în Moscova. Dacă n-a cerut așa de mulți resurse, bani, sânge, să reașezeze lucrurile pe o pantă mai bună pentru ei, ar fi făcut asta. Dar tot timpul a fost o calcul în care, dacă noi facem asta, cât de lung va fi acest efort, cât de mult efort militar va fi, cât de mult va costa economic și dacă va prelungește acest fel de abordare, orice intervenție de forță, atunci ce vor fi cost pe linie politic și pe plan internațional? Și cu alți membri din alt stat de mărime mijlocie și mic, în special din lumea în dezvoltare, în care a fost un mare salt în sovietică în anii 60 și 50 din cauza acest proces de decolonializare. Și poate să pierd toate aceasta făcând astfel de lucruri dacă România poate să reziste. Și aici a fost un joc foarte tare din cauza n-a fost despre cine va câștig, din cauza dacă a fost o bătaie pe un teren în care toate lucrurile au fost egal, normal, o armată care a fost 100 de ori mai mare decât asta în România, va câștig. Bun, era clar și era o competiție inegală, ar fi fost întotdeauna o competiție. Numai că niciodată n-a fost astfel de bătaie. A fost o bătaie pe toate linie, diplomatic, economic, politic, militar, ideologic chiar. Și aici a fost foarte mult, a fost posibil o pierdere foarte mare pentru Uniunea Sovietică. Cu Cehoslovacia ei a avut o altă posibilitate, din cauza ei a avut sub control deja armata deja, ea știu, toți generali care au ajuns în poziție a mers prin școalele lor și a fost chiar recrutați foarte mult din informații militare sovietic și din afară de asta ei au avut șefii și în barca lor. Chiar Dubček n-a plecat de la ei. Chiar dacă el a vrut să facă o liberalizare, n-a renunțat ideologie și a lăsat sovietici să facă ce ei a vrut în sfârșit. Dar a fost alții care au fost la Comitet Central foarte gata să spun că noi invită trupele sovietice să vină la noi. Toată camarila lui Husac, da. Evident. Și în România, total altfel dacă vorbim despre 68 deja. Din cauza de la începutul anii 60 a fost o schimbare în armată să fie unul controlat numai de autorități naționale și de parte din asta
partea română după 58 chiar, dar în special după 62, după acest criză de rachetă din Cuba, care a fost scris foarte frumos în această așa zis declarație de independență în aprilie 1964, care România a spus că n-a fost nicio țară conducătoare în comunitatea socialistă și nu poate să fie aceasta, și după aceasta a atacat toate abordarea Cominternului, așa, Moscova, în această înlocuire conducere din alte țări. Și aici, să merg în România, a avut niște costuri destul de tare asociate. V-ați născut în New Jersey, ați copilărit pe coasta de vest a Statelor Unite. Când ați auzit prima oară numele România, domnule Watts? Ce vârstă aveți? De fapt, am copilărit și în New Jersey și mai mult decât asta, a fost pe o insulă în New Jersey, care este, dacă vorbim un bastion al liberalismului. Nu numai asta, dar dacă vorbim despre vorbim foarte des despre Statele Unite ca fiind o țară insulară, care este, din cauza, în primul rând, la graniță nu sunt amenințări mari. Nu ai Mexicul și Canada și oceanele. Exact. Și din cauza aceasta este un fel de comportament și abordare în lume, dar eu vin de la o insulă în Statele Unite, pe coasta de est, care este chiar mai insulară din acest punct de vedere, și am plecat acolo cu 17 ani. 17 ani, scuze. Și am auzit deja despre România numai când am fost la universitate în 76. Care era impresia în anii aceia despre ce se întâmplă dincolo de cortina de fier în Statele Unite? Am citit destul de mult despre al doilea război mondial atunci și am știut că a existat în România, am știut despre că a existat chiar Transilvania. Chiar în perioada aceasta n-am citit încă Dracula, care este unul dintre... De Bram Stoker, da. Asta a fost mai târziu la universitate. Dar a fost numai la margine percepției mele. Numai când, în 76, când am fost la universitate deja, cu Olimpice, această faimoasă în Montreal, cu Nadia Comănici, că toată lumea a știut despre România după aceasta. Și în 2 ani, în această perioadă, a fost foarte, cum se spune, numele România a fost rostit foarte des în Statele Unite. Și în 78 a fost această vizită oficială cu President Carter, în care România a fost recunoscut ca fiind, cum se spune, unul dintre baze sau unul dintre cel mai important actori în această apropiere între Egipt și Israel. Care, în Statele Unite, acest lucru a fost România foarte mare. juca într-adevăr un rol important, sau relativ important. Carter a spus că a fost cel mai important decât Statele Unite. Luăm câteva minute de publicitate, revenim imediat, rămâneți alături de noi. Uite, așa e feliat, uite, așa e întreg. Salam sosesc! Salam sosesc! Salam sosesc! Salam! Salamul sosesc e doar pentru băieți. Salamul sosesc e pentru băieți și pentru fetițe. Salam sosesc! Că te iubesc! Salam sosesc, gustul preferat al micilor vedete. Întotdeauna mi-am dorit să înțeleg femeia. Am întâlnit femei frumoase, femei haioase, femei în trend, femei pe lângă trend, femei intelectuale, femei alergătoare. Dar pe toate am reușit să le cunosc mai bine la un pahar de vin care le place. Un vin alb, sec, unctuos, cu buchet floral ușor vanilat. Chardonnay, Domeniile Sâmburești, un vin care înțelege femeile. Alfers vrea să știe, care e plăcerea ta simplă? Nimic nu bate pescuitul. Fără neveste, fără bătăi de cap și fix când prinsesem peștele vieții. Alfers, plăcerile simple ar trebui să rămână simple. Am revenit alături de noi domnul Larry L. Watts. Domnule Watts, rămăsesem la povestea de dragoste dintre dumneavoastră și România. În 1976 ați aflat că există o țară dincolo de cortina de fier, de acolo de unde nu a explodat Nadia Comăneci, apoi am avut
criza dintre Israel și Egipt, nu? Mediată, în care România s-a implicat foarte mult, un american venit din lumea liberă, aproape ca un film să proiectăm această scenă, venit din inima democrației și din patria libertății, nu? Din New Jersey, din bastionul liberalismului, pe aeroportul Otopeni? Da. Pe aeroportul Otopeni, într-o țară de dincolo de cortina de fier, într-o țară socialistă, aflată în plină distopie ceaușistă. Cum a fost contactul? De fapt, eu trebuie să fac o corectură mea, din cauza n-a fost 76, dar a fost o conformare de o alegere. Din cauza în 75 am angajat cu... de fapt, nu e necesar corectură. În 75 am fost deja abordat pe această linie de război rece să fie un războinic în război rece de analiză. Și Uniunea Sovietică a fost preocupare toți dintre noi, din cauza asta a fost poveste mare, asta a fost gorila în mijlocul camera. Dar în 78 noi am fost încurajat foarte mult să aibă încă o țară sau înăuntru blocul sovietic sau la graniță cu Uniunea Sovietică să aibă cel puțin două perspective asupra comportamentul și motivației Moscovei. Și am încercat, din cauza României n-a fost primul. Primul a fost de fapt Scandinavia. Da, și pot să ghicesc de ce. Dar atunci am fost tânăr și am gândit că să merg acolo și la graniță acolo. A fost în graniță cel puțin cu Norvegia acolo și cu Finlandia normal. Și am mers la universitate din Suedia pentru câțiva luni și am descoperit că toată lumea acolo știe, în primul rând, ei sunt bilingval și nu este mare valoare alogată pentru cineva să învăță zona. Și a fost, din cauza este o societate transparentă, nu este mare secretă să descoperi cu acest fel de... Cum a fost contactul cu România? Când ați venit? Pe aeroport? Ați văzut Bucureștiul? Vezi că am fost blocat încă din cauza am făcut o schimbare de la acolo și am învățat limba farsi și arabă și am mers pe linie de graniță cu Orientul Mijlociu pentru că am 8 luni sau ceva și am schimbat de la acolo și a fost două de ales între țările din Europa de Est pentru mine, Polonia și România, cel mai mare. Și la graniță. De ce ați ales România și nu Polonia? De fapt, am ales Polonia și a fost în 78 și am fost pregătit să merg la un program de limbă în Gdańsk, care a fost închis din cauza demonstrației care a fost în 1978. Demonstrațiilor de la Solidaritatea, da. Și, de fapt, n-a fost solidaritate încă, asta a fost format. Nu era solidaritate. Dar a fost cam aceeași problemă. Și a fost închis programele pentru vară și la alt moment am schimbat la celălalt care a fost în gândirea mea, România. Și am ajuns aici fără orice accept din partea română încă, ajuns chiar cam 4 luni după am întors în Statele Unite la un program și atunci lucrurile au mers foarte repede și chiar fără o pregândire când am ajuns pentru prima dată și n-am venit la Otopeni prima dată, am venit cu tren prin Austria și Ungaria și am ajuns la stație în Cluj cam la 3 dimineața și am stat acolo pentru 3 ore jumate din cauza n-a fost nimeni să contactez la universitate atunci și am observat lucrurile care a fost pentru mine o altă lume totală. A fost, în primul rând a fost întuneric, n-a fost lumină, a fost becuri. Deci nu erau becuri în gară? Da, n-a fost becuri. Numai cam 2, dar ei fost din afară pe stradă. Dar poate să văd prin asta fumă, din cauza toată lumea a fumat. Și în Statele Unite nu fuma toată lumea? Nu, atunci deja... Începuse campania anti-tutun, anti-fumat? Da, asta a fost în anii 70. Dar n-a fost un mare lucru ca ei au fumat, din cauza chiar am crescut în zona în care destul de fumător. Dar a fost foarte interesant din cauza a fost o grămadă de soldați în termen care au fost puncte de plecare cu fetele lor, așa, cu prietenele lor. Și la acest timp oameni de la țară care au avut toate felul de bagajele în pun și toate acestea. Și pentru mine a fost foarte interesant, din cauza n-am avut... Contact cu lumea asta. Da. Și aici a fost o primă experiență. După aceasta am văzut același lucru prin zonă, dar acesta a fost primul. Și pentru 3 ore jumate să aibă, numai să observă, a fost foarte interesant. Și imediat am intrat nu numai în cultură, din cauza a fost un program de vară pentru limbă și cultură, dar și cu toate felul de probleme legate și cu autorități, care a fost interesant. Vorbim cu studenți care, de fapt, se pare că n-a fost bun pentru ei să aibă contact cu americani, sau din cauza etnie, sau din cauza implicare politic cu dizidență sau ceva.
Și a fost o învățătură foarte, foarte repede și foarte interesant pentru mine, din cauza am știut deja, aici acum este 81, și deja am studiat România pentru cam 3 ani. Și am studiat foarte mult poziție internațională în România și politică externă de securitate. Și am știut cât de mult colaborare a fost, care a fost în sursele deschise atunci, și niște care a fost quasi deschis, așa, din cauza am lucrat atunci în 81 deja, am fost în graduate school așa, și am avut acces la lucrurile care sunt pentru academici specializat în zonă. Dar n-am făcut orice fel de experiență direct cu situații interne și 81 a fost cam primul an de lipsuri. A fost începutul, sfârșitul de fapt. Și să văd aceste situații și acest nivel de reprimare la nivel de intelectual, pentru mine a fost o mare surpriză, din cauza am considerat că din cauza politica aceasta liberal pe linie externă și de securitate trebuie să fie cam aceeași reflexie. Să fie completată de o politică de liberalizare internă, pe când aici era o dictatură atroce. Exact. Și erau lipsurile. A fost unul dintre lucrurile care mi s-a părut unul dintre cel mai mari obstacoli să surmontez, să înțelege România. Și tot timpul unul a blocat celălalt. Dacă cineva a știut despre asta intern, a avut o mare problemă să înțelege asta extern. Și dacă a știut despre asta extern, a avut o mare problemă să accepteze, dacă n-a fost acolo, lucrurile interne. Și, de fapt, mi se pare că am luptat cu această chestiune și problemă până la 2010, când am scris primul carte în care am vrut să facă o prezentare de politică externă, dar și cu legătură cu ce a fost intern. Dumneavoastră, ca american în România, în acea perioadă, nu aveți astfel de probleme cu lipsurile. Ca cetățean străin, care era statutul? No, chestia este că am avut privilegiul, fiind un cetățean străin din Statele Unite, să vin din o superputere, este o mare atu, sau cel puțin a fost o mare atu în timpul războiului rece. Să vii dintr-o superputere într-o țară mică, din lumea a doua sau a treia. Statele Unite, așa, celălalt superputere, care este considerat, care nu a fost considerat vinovat de situația României. Și vezi că toată lumea, în primul rând, aici se întâmpla ceva foarte interesant în 73, în care România a scos acest proiectare Statele Unite și NATO ca țările inamici. Asta n-a schimbat în celălalt membri din Blocul Sovietic. Și din cauza aceasta a fost o rezistență și un anti-americanism destul de înrădăcinat chiar după 89. Unde? În toate, în Polonia, în Ungaria, în Cehia. În România nu a fost anti-americanism niciodată, nu? Bunicii noștri așteptau pe americani, se uitau pe cer să vadă avioanele. Chestia aceasta poate să fie învățat și a fost învățat în anii 50 aici, dar fără mare, a fost oamenii a știut din cauza aceiași oameni care trebuie să învățe aceasta, a avut experiență direct. Dar în anii 60 a fost deja scos în 63 și din cauza aceasta n-a fost învățat asta. Și n-a fost acest înrădăcinat. Numai în niște zone în care xenofobia este o problemă profesională, de exemplu în securitate. Dar asta a fost xenofobie pentru toți, și pentru ruși, și pentru americani. Dar cu populația a fost foarte pro-american. România și Albania sunt cele mai pro-americane state din centrul și estul Europei, națiuni. Albania n-a fost deloc în război rece. Albania acum, după ce i s-a redat Basarabia lor, după ce i s-a redat Kosovo și după războiul din Serbia, după 2000, într-adevăr. Și populația în Polonia e foarte pro-american, dar numai că a fost un nivel de oficial anti-americanism foarte tare. Și populația ungară este foarte pro-american, numai că asta este la nivel populației și nu la administrație și birocrație. Aici n-a fost anti-americanism nici la populație, nici la administrație. Asta a fost foarte interesant. Dar la același timp, cu un sistem care a fost pe o pantă de degenerare economic, și vezi că e foarte dificil, e imposibil pentru oameni care experiențează lucrurile să facă o deosebire între reprimare politic și depravare economic. Dacă tu trebuie să stau pentru 8 ore într-o coadă pentru lapte, pentru copil, cum să nu înțelegi asta ca o politică de reprimare, și evident nici nu te mai interesează politica externă într-un astfel de moment. Și chiar istoria colectivă și memoria colectivă nu omite, trece sub tăcere plusurile din politica externă într-un anumit moment, atunci când politica pe planul intern a fost un atât de mare dezastru. Da, și după orice catastrofă e nevoie să pun cineva în față de populație ca fiind vinovat. Din cauza trebuie să
mișcă mai departe și să las, ok, fac asta culpabil și acum noi putem merge mai departe și nu fi blocat cu această obsesie. Cum îi vedeți pe români astăzi? Sunt blocați în trecut sau merg mai departe? Mi se pare că foarte mulți români, și nu numai, oameni care au fost specializați despre România în perioada de război rece, au rămas cumva blocat în fel de cult de personalitate. Dacă vorbesc despre politică românească într-o perioadă, tot timpul este Ceaușescu, o rehabilitare Ceaușescu. Când în perioada aceasta scrie despre al doilea război mondial, e rehabilitarea Antonescu. Și chestia nu este. Este despre o politică de o țară care n-a fost luată deciziile de la un om. Asta este un fel de... chiar în dictatura asta este făcut, dar este făcut în niște zone, din cauza există un comitet central, există acest prezidiu de comitet executiv. Și, de fapt, acești oameni au responsabilitate, chiar dacă ei au renunțat această responsabilitate. Și au o anumită influență, într-adevăr. Ei au o anumită influență. E clar că ei au putere și acces la resursele. Și mai departe decât asta, politica aceasta externă și de securitate în România a fost foarte populară. Și asta, orice mediere internațională care România a făcut, a fost populară nu numai în România, a fost pe plan mondial aceasta. Cine poate să fie împotriva medierii internațională? Cine poate să fie împotriva ideea că singura abordare acceptabilă este mediere pentru un conflict și tensiune internațională? Nimeni. Și România nu numai a spus asta retoric, din cauza și Uniunea Sovietică a spus asta retoric. România a acționat pe linia aceasta și cu niște succes care este pentru mine remarcabil. Și surprinzător pentru o țară ca România. Foarte surprinzător și în multe zone, de exemplu, două exemple foarte repede. Unul a fost faptul că România a fost contactat din partea Franco, generalissimo Franco din Spania, să facă legătură și negocierile cu Santiago Carrillo, care a avut baza aici din cauza... Un stat fascist până la urmă, sau militarist, de dreapta, contactează o țară din Europa de Est. Să aibă convorbire cu comuniști spanioli care a fost nelegal acolo. Și după aceasta, Juan Carlos a făcut aceeași legătură cu regimul comunist în România, să facă acest lucru și România a făcut-o. De fapt, baza de Spania modernă, așa post-Franco, a fost făcut posibil din cauza contribuției române. Vezi? Și datorită contribuției române. Asta exact. în part. Și e posibil că ar fi fost altcineva să facă asta, dar mi se pare asta puțin mai dificil din cauza că Carrillo a fost aici destul de des. Dar România a jucat astfel de rol și în Portugalia, între junta militară și stânga acolo. Și pentru aceeași cauză se evită o influență mai mare a Moscova asupra comunismului în Europa. Ceea ce iar a fost o problemă foarte mare pentru Moscova. Da. Este Rusia de astăzi o amenințare pentru România? E foarte interesant că după 89, după 93 în special, când a fost această posibilitate de extindere NATO, a fost foarte important pentru Statele Unite să amelioreze frici și teme care a avut Rusia asupra intenția Statele Unite. Și să nu creeze o Rusie frustrată. Exact. Adevăr. Asta cu frustrare e puțin mai dificil să atinge, din cauza asta este parte de psihologie care poate sau nu să aibă acces. Dar această idee să nu prezentă o amenințare cu extindere, să fie încurajat din nou la armate, a fost foarte important și unul dintre lucrurile a fost o descurajare foarte puternică de orice fel de exprimare de frică în față de agresivitate în Rusia. Și asta a fost spus, de fapt, și cu Polonia a fost o problemă, și cu țările Baltice, și cu România. Și tot timpul a fost un fel de presiune să nu includă referință la Rusia ca o amenințare militară. Și chiar dacă vezi această strategie pe linie de securitate națională, aproape fiecare dintre aceste state spune că nu există o amenințare militară. S-a încercat o reconciliere, într-adevăr. Da. Și vezi că acum lucrurile acestea nu sunt reale, din cauza e clar că există o problemă militară, o amenințare militară acolo cu Rusia dacă comportă în astfel cu Ucraina. Și aici nu înseamnă o amenințare imediat militară împotriva Polonia, Baltice, România, dar la acest timp a existat toate fel de povestile, de raporturi, zvonuri și presiunile care au fost exercitate și în zona de fost Uniune Sovietică și țările Baltice intră în zona aceasta în special și din cauza aceasta a fost pus... Conflictul acesta pe mai multe planuri dintre România și URSS, dintre România și Rusia, se mai continuă și astăzi?
Cum vedeți relațiile complicate dintre noi și ei în viitorul apropiat? Problema cea mai mare este, chiar când sistemele și relațiile în general, așa, pe plan mondial schimbă, mentalități merge mult mai departe. Și vezi că la vârful în Rusia sunt oameni care au fost pregătiți în instituții care au fost la bază de sistemul sovietic și instituții care n-au fost reformate în timpul Gorbachev. N-au avut timpul să facă asta. Și nici în timpul Elțin nu au fost reformate. Nu prea. Și din cauza aceasta nu este surprinzător care vine din zona aceasta și după părerea mea există două Rusia acum. Există asta la vârf care au această mentalitate și există o populație care este foarte influențată de faptul că ei sunt legați cu internet și cu toate acestea și nu... Există o Rusie într-adevăr, sunt ruși care circulă, sunt conectați la economia globală, merg la Bruxelles, merg în Statele Unite, dar infrastructura de putere este de extracție. Da, și aici există ceva care este și mai vechi, din cauza destul de multe lucrurile din punct de vedere geopolitic au fost preluate de sovietici de la perioada țaristă, Rusia țaristă. De exemplu, Petru cel Mare este încă folosit ca un exemplu de politică rusă. Tacticile lui Petru cel Mare sunt folosite. Și aspirațiile, Crimea, de exemplu, nu Petru cel Mare a murit trist că nu a luat Crimea. Și el chiar a subliniat nevoile de conflicte pentru Rusia să aibă tot timpul o armată pregătită. De conflict și să ajungă întotdeauna la mările calde, nu? De aceea da, aici și în zona aceasta și care a fost, după secole, există și o linie de statele slav care sunt sud de România, care, de fapt, legăturile au fost blocate din cauza României și nu numai România. Revenim imediat, luăm câteva minute de publicitate, rămâneți alături de noi. Mesaj de interes public. Aceasta este o reclamă. O reclamă încearcă să-ți spună ție ce să faci. Dar această reclamă vrea ca tu să ne spui nouă ce să facem. Folosește această putere. Decide cine va conduce Europa. Votează pe 25 mai. Alegeri europene. 25 mai 2014. Mesaj de interes public. Uite, așa e feriat, uite, așa e întreg. Salam sosesc! Salam sosesc, salam. Salamul sosesc e doar pentru băieți. Salamul sosesc e pentru băieți și pentru fetițe. Salam sosesc, că te iubesc! Salam săsesc, gustul preferat al micilor vedete. Pregătește-ți vacanța 2014. Profită de ofertele speciale de la Paralela 45 și fă o rezervare acum. Pentru numai 284 de euro poți merge în Corfu, Santorini sau Mykonos. Detalii și rezervări pe www.paralela45.ro. Paralela 45. O lume într-o singură agenție. Am revenit. Domnule Oaț, referitor la ultima dumneavoastră carte, Aliați incompatibili, putea România în anii 40, în timpul celui de-al doilea război mondial, să evite catastrofa? După părerea mea, a fost posibil să aibă altfel de catastrofe, dar chestia tot timpul a fost ce fel de catastrofă România a vrut să experiențeze. Ce discutam înainte, un rău mai mic, alegerea între un rău mai mare și un rău mai mic. Exact. Și atunci, de fapt, povestea a fost foarte aproape ce este descris acolo de ambasadorul german din Finlandia, care a reportat faptul că Finlanda a înțeles, exact ca România, că n-a fost nimic de câștig într-un război. Ei a fost unul dintre beneficiari de primul război mondial și a obținut independența. Da, și într-un război poate să pierd numai sânge și resursele, tezaur. N-a fost nici de câștig. Din cauza aceasta a fost pe ce parte va fi Finlanda, el a scris în continuare, va fi determinat cine va ataca pe Finlanda întâi.
Dacă Germania va ataca, atunci ei vor fi pe partea Uniunii Sovietică. Dacă Uniunea Sovietică va ataca, invers. Exact cum s-a întâmplat. România a fost cam în aceeași caz, în aceeași situație, din cauza a fost deja niște lucruri făcute de la începutul anii 30, în care partea română, în special partea militară, asta profund din politica de securitate, a determinat deja că sovietici va fi lăsat să trec prin România și chiar a fost în construcție o linie de cale ferată să lasă asta mai ușor dacă Cehoslovacia a fost amenințat și dacă Franța a venit în sprijin. A greșit România în strategiile ei diplomatice din anii 30? Să greșit. Într-un fel, dar chestia nu este să a greșit din cauza alegere. Chestia este că partenerii cu care a ales, ei a făcut greșeli mai mari și a prăbușit. Vezi că dacă eu gândesc despre cum politica românească de securitate și de externă a dezvoltat în perioada comunism, eu gândesc despre trei încercuri interior. Primul a fost acum sute de ani, chiar a fost creată această idee să facă alianță cu unul dintre imperii care a văzut pe România ca o zonă de expansiune, din cauza a fost înconjurat total de acest imperiu, din afară de Marea Neagră. Atunci a făcut această alianță pe termen scurt și fiecare dată a costat România, dar a costat România mai puțin decât ar fi costat dacă n-a avut alianța aceasta. Asta n-a fost acceptabil pe termen lung și România tot timpul a vrut un aliat mare, sponsor din afară de zonă, care n-a avut interesele direct să taie pe România în bucăți. Și atunci a mers pe Franța în primul rând și după aceasta Franța și Anglia și asta a mers prin primul război mondial, dar din nou a fost forțat să aibă alianță cu Rusia ca fiind și un membru din aceeași alianță, cu toate felurile de comportament perfid în povestea aceasta, care este foarte bine cunoscută aici în România. Dar după aceasta, după al doilea război mondial și chiar în preajma al doilea război mondial, a fost foarte clar că nici Franța, nici Anglia a avut interesele investite aici în România profund. Și din cauza aceasta, România a fost aliat destul de bun până când ei trebuie să cadă la o acomodare cu Uniunea Sovietică sau Germania, în care interesele române au fost sacrificate, din cauza ei a fost marginal pentru Londra. Finlanda avea relații mult mai puternice cu Marea Britanie decât România, da. Și în același timp nu era pe drumul spre Berlin. Vezi că în Finlandia Anglia n-a sărit în sprijin, chiar a crezut că toată lumea că Finlanda va cade în acest război din iarnă și numai când ea a luptat pentru câțiva ani au oferit niște asistență, dar asistență care a fost ca o sabie cu două părți așa. În primul rând, asta va aliniez Finlanda cu Anglia și va scoate orice posibilitate de înțelegere cu Germania. Și Germania a fost jucător în zonă, în special vis-a-vis Uniunea Sovietică. Și România atunci, după această experiență, primul a fost aliat cu vecine care n-a fost posibil, altul a fost aliat... Erau și o Ungarie ostilă, o Bulgarie ostilă. Da, exact. Și chiar ea a fost parte de imperii care a fost împotrivă foarte mult timp. Și din afară de asta să aibă aliat în continent european care n-a avut un interes direct în România să sprijin și de fapt a avut interesele cu alte state care au avut interes în zonă, n-a mers prea departe și după aceasta a dezvoltat în perioada război rece o politică independentă. Nu, a încercat încă ceva înainte de al doilea război mondial, această politică internațională prin instituții internaționale, Liga Națiunilor. Foarte important. Și, de fapt, asta a fost a dat foarte multe roade până la punctul în care toate puterile mari a plecat. Și aici România a fost unul dintre puțini țări, de exemplu, care a condamnat această intervenție în Abisinia din partea Italiei și această ocupare Greciei din partea Italiei. Dar tot celălalt a plecat din România a fost lăsat. Și aici partea română a văzut că nu poate să merg cu aliatul aceasta din cauza ei au alte interesele, nu poate să merg cu instituția aceasta din cauza chiar dacă instituția este bună astăzi, e foarte ușor pentru statele mari să placă de la asta și să merg din nou la relații direct. Și ea a ajuns la această idee de o politică de independență, de o independență reală, care a mers în prima parte din cauza România la începutul anii 50 și mijlocul anii 50 a fost total subordonat Uniunii Sovietică. Ați fost consultant pentru diverse instituții românești foarte importante de securitate după 1990. Cum vedeți astăzi serviciile secrete din România și cum vedeți politica externă a României astăzi, în anul 2014?
Ok, din punct de vedere serviciile, ei au făcut niște reformele profund și dar chiar... Sunt instituții performante care pot sta alături de cele din Franța, Germania, din celelalte state NATO? Din multe puncte de vedere. Chestia pe bază de human intelligence, humans, a fost foarte tare aici în România din cauza lipsei de resurse. Adică tehnica se poate n-a fost la vârfilor. Și atunci trebuie să suplinim prin inteligență și prin capacitate. Da, care este de fapt cel mai important. Din cauza poate să analizezi toate bucăți de metal care mișcă pe hartă, dar la același timp, dacă nu știe ce este înăuntru, în inima omul și în intenția lor, nu poate să știu despre ce vorbe deloc. Și România a avut această posibilitate pe un plan foarte mare, în special în lumii în dezvoltare, din cauza acestei politică de independență despre care am vorbit. Și aici serviciile au avut o abordare foarte puternică din acest punct de vedere și reformele au fost făcute la un nivel foarte profund acolo și a dezvoltat niște dintre expertiză foarte bun. Din nefericire, imediat după 91, a fost cam forțat să taie niște legături în zonă care a fost foarte mare interes și a servit interesele române și chiar mai mare decât asta în timpul războiului rece, dar gândirea a fost și de fapt a fost crezut că toate legăturile României a avut, de exemplu, în Orientul Mijlociu cu țările arabe, a mers numai într-o singură direcție. Că țările arabe a folosit, a exploatat România pentru operațiuni în Occident, care n-a fost deloc adevărat. Dar... Noi tot discutăm despre potențialul relațiilor economice dintre noi și țările arabe, dintre noi și China. Este el unul real astăzi? Poate fi folosit din nou atunci când România e un stat occidental? Ok, e două întrebări acolo foarte diferite. A fost real. De fapt, a fost o grămadă de legături economic folosit și cu o grămadă de investiții care au fost lăsate sau a fost preluat de alții. Legăturile lui Ceaușescu cu lumea a treia, evident. În lumea a treia, de exemplu. Și din nefericire, din cauza acestor revoluții în care instituția a fost schimbat. Dacă a menținut instituții, poate să facă acest reform ca altundeva în Europa, în care a fost un fel de transfer revoluționar, fără să aibă violență legată cu asta. Dar aici, din cauza Ceaușescu a adus țara într-o stare în care el a dus-o, a fost acest ciocnire. Și cu asta, ce s-a întâmplat a fost o lipsă de memorie instituțională și foarte multe lipsă de orice urmărire aceste investiții care au fost făcute înainte. Atunci există legături încă și există memorie acolo despre România, de cauza România a jucat un rol constructiv în zona aceasta și acolo pentru cam 20 de ani cu această politică de independență. Nu știu cât de mult a fost valorificat din politica externă. Impresia mea este că nu prea. Din cauza și a fost alte preocupări, de exemplu. De exemplu, așa, intrare în NATO și intrare în Uniunea Europeană a fost cel mai mare importanță. Și am privit numai spre vest 20 de ani. Dar chestia este că asta, când preocupezi cu o țară, un cel așa de mare, de fapt nu există foarte multe resursele să dea un altă părți. Și dacă nu este amenințări care vine de la altă parte imediat, atunci aproape nimic este pus în direcția aceasta. E normal, este numai sistemul de lipsă de resurse sau resursele restrânse sau limitate. Și asta a fost o mare problemă până la foarte recent. A intrat, cum se spune, a fost sfârșitul negocierii aici în ianuarie 2007, mi se pare. 2005 și intrarea intrarea în 2007. Atunci a fost numai în perioada post-2007 a fost posibil să dezvolta un sistem de informație care cuprinde și zona aceasta și să facă în față de probleme care vine în țară. Dar ei au făcut niște lucruri care sunt foarte bine considerate, nu numai în Statele Unite, printre NATO, țările NATO, dar și în Europa. Ferește-mă, Doamne, de prieteni. În perioada războiului rece, înainte de perioada războiului rece, cum vedeți astăzi relația dintre noi și prietenii noștri, adică parteneriatul strategic România-SUA? Nu mai e cazul de a cere ajutorul lui Dumnezeu pentru a te feri de prieteni. Asta, mi se pare că există o posibilitate destul de mare. E clar că există niște linii de cooperare foarte strâns, pe linie militară și pe linie informație.
în Statele Unite. Contra-terorism, de exemplu, este o zonă în care toată lumea poate să coopereze. Chiar România și Rusia nu are nicio problemă să coopereze pe linia aceasta. Și Statele Unite, din cauza acestei istorie veche, are o foarte bogată cooperare. La acest timp, alte zone, de exemplu, n-a fost creat prea multe interesele americane pe linia economică aici. Și asta nu vreau să blamez nicio parte pentru asta, din cauza culpabilitatea este pe amândoi. Să spunem că e prea mare distanța geografică. Să dăm vina pe geografie. E mărime de piață pentru partea americană. E o diferență de cultura consumului. Și, de fapt, a fost o perioadă lungă de privatizare în care a fost foarte complex și la același timp foarte mulți actori care au vrut să scoată competiție majoră din afară. Dar aici, chestia aceasta e importantă pe termen lung și trebuie să fie gândit. Pe linie politic, încă România încă n-a recreat sistemul de relație externă și instituții să merg mult mai departe cu asta. Sunt prea puțini oameni după mine în Washington, foarte puțini care fac lobby, care este foarte important în sistemul nostru și poate să fie exploatat lucrurile acestea și există foarte puțin legături între Congres și Parlamentul Român. Congresul American și Parlamentul Român. Aici este foarte important, din cauza politică externă în România este făcut, Statele Unite este făcut nu după anii 70, nu de prezidenți americani, dar de prezident și Congres și Congresul nu poate să fie evitat. Suntem în ultimele minute ale întâlnirii noastre și pe scurt aș mai avea 3 întrebări. Un critic al dumneavoastră ar putea spune: dom'le, istoricul acesta reabilitează pe Ceaușescu, reabilitează pe Antonescu. Cum ați răspunde acestui tip de discurs? Din nou, ajungem la... Noi suntem prizonieri de cultul de personalitate. În primul rând, eu vreau să spun că am citit o carte recentă, Henry Kissinger a scris o carte On China, în care el vorbește despre Mao Zedong ca un strateg geostrategic pe plan mondial. Briliant, așa traducit. Mi se pare că el n-a vrut să-l reabiliteze pe Mao, care a fost un criminal scelerat, evident. Extraordinar. Dacă fac o comparație cu el și Ceaușescu este un mic copil. Atunci, chestia este abordată greșit. Noi, când vorbești despre politică, în special o politică externă care au o istorie înainte de Ceaușescu, chiar înainte de comunism, și care este sprijinit popular din populație care nu este comuniști, așa, numai membrii dintre asta, atunci nu poate să vorbesc despre asta. Dar asta este o capcană când, în special din cauza o abordare care este foarte greșită, în care acești oameni sunt folosiți să blochează orice analiză real și mai obiectivă despre trecutul României. Care credeți că sunt la ora actuală, din punct de vedere extern, primejdile pe care statul român astăzi le are? Mi se pare unul dintre problemele majore extern este mai mult creată din cauza relației cu Europa. Și aici este o mare problemă, că Europa a făcut, mi se pare, o mare greșeală în scoțând pe România de la harta economică Europei. Din cauza asta va forța România, dacă este o politică sau strategie adoptată, să dezvolte o altă zonă pentru desfășurare economică românească. Sau nu mai să acceptezi faptul că toată economia trebuie să fie o anexă economiei altă țări. Asta e foarte grav asta și pe termen lung. Imediat, pe plan militar, Rusia este o mare problemă, nu pentru România așa de mult, că pentru Moldova, care așa, familiile sunt rupte între ei și la acest timp România nu poate să ignora ce se întâmplă în Moldova și presiunea care este pusă acolo din cauza și presiunea în Transnistria și Itagdalia, așa. Ultima întrebare. Domnule Oaț, nu voi adresa această întrebare nici istoricului, nici analistului militar, ci omului Larry Watts și mai mult decât atât, americanului Larry Watts. Cunoașteți România, nu? De 30 și ceva de ani. Locuiți o mare parte a timpului în București. Din punct de vedere al omului Larry Watts și al americanului, sincer, ce vă place și ce nu vă place la nivelul societății, la nivelul străzii, la noi? La nivel de străzi este comportament conducător pe mașină de care toată lumea. Comportamentul auto, da. Dar am aceeași problemă în New York. Mi se pare problema cel mai mare care nu mi place deloc este faptul că n-a abordat o reformă de sistem să lasă România să dezvoltă așa de bun că e dezvoltă din afară de țară. Asta este
pentru mine este unul dintre cel mai mari lovituri în care românii care merge mai departe în Statele Unite, de exemplu, și unde ei ajung într-o societate și la același timp este cam aceeași fel de oameni sau aceiași oameni care controlează accesul la vârf, în special pe linie politică. De cauza nu sunt alte idei nou care vine și este aceeași fel de abordare. Asta e restrângere acolo. Eu înțeleg despre ce e vorba cu țara mică, dar asta este cea mai mare frustrare. Dar pe de altă parte, am spus asta foarte des, că unul dintre lucrurile despre românii care mă miră este abilitatea lor să vină cu al treilea alternativ. Din cauza există numai două, dar ei vin cu al treilea alternativ. Vinurile românești vă plac? Da. Sigur. În comparație cu cele americane? Nu, e cam la acest nivel. Noi aici avem un obicei la întâlniri de top. Vă ofer o sticlă de vin din partea partenerilor noștri, Domeniile Sâmburești, Chateau Valvis, un Cabernet Sauvignon din anul 2009. Mulțumesc frumos! Domnule Oaț, vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la întâlniri de top. Cartea Aliați Incompatibili, la editura Raonu, se găsește la ora actuală în toate librăriile, de-abia lansată. Vă mai aștept și altă dată și vă mulțumesc mult pentru participare. Cu plăcere. Până data viitoare, rămâneți alături de noi și de Money Channel. La revedere! Această emisiune vă este prezentată de Domeniile Sâmburești.